Da, Reghin TV susține educația și excelența în educație, astfel că am relansat campania Da pentru educație în cadrul jurnalului de Reghin, iar astăzi vorbim despre elevii olimpici ai orașului nostru. Vom face cunoștință cu un alt elev. Bună ziua, mă numesc Bozdog Mara Ștefana, sunt elev în clasa 9A la Liceul Tehnologic Lucian Blaga Reghin și am ajuns la Olimpiada de Geografie la faza națională. De la ce școală vin? De la Liceul Tehnologic Lucian Blaga. Și școala generală? De la Augustin Maior. Cum a fost trecerea, tranzitul de la școala generală la liceu și din clasa 9 deja să participi la olimpiadă, iată, și să ajungi la faza națională? Eu am venit la liceu cu ideea asta în cap, că voi ajunge la olimpiada de geografie la faza națională, pentru că am ajuns și în... adică n-am ajuns la național, dar am fost la geografie și în anii de generală. Și integrarea la liceu a fost chiar simplă, mult mai ușoară decât mă așteptam. Colegii cred că au ajutat foarte mult la asta, liceul și profesorii care sunt foarte ca lumea. N-au făcut trecerea asta de la gimnaziu la liceu mult mai ușoară. Ajungând la faza națională, ai trecut prin mai multe faze. Care au fost acelea? Păi, noi la liceu nu am mai participat la faza locală, am ajuns direct la faza județeană și a doua fază la care am participat a fost faza națională. În ce perioadă și unde a avut loc? A avut loc la Sibiu în perioada 17-23 aprilie. Alături de elevii mai mari? Da, și mai mici de a 8-a. A fost și o fată de a 8-a. Cum te-ai simțit acolo? Experiența? Ce ai învățat? Cred că am învățat și mai multă geografie și m-am simțit foarte bine. Lumea a fost foarte frumoasă, toată lumea s-a purtat frumos cu noi, organizarea a fost foarte bună, orașul, Sibiu, a fost foarte frumos. Totul a fost pus la punct și noi ne-am simțit foarte bine. Crezi că este mai importantă practica decât teoria? Noi am avut și teorie și practică. Mie mi-a plăcut mai mult teoria și cred că ambele sunt importante în egală măsură, deoarece la practică am pus în practică ceea ce am învățat noi la teorie. Deci sunt importante în egală măsură. Hai să luăm un pic examenul scris. Examenul scris, prova teoretică, a ținut 3 ore și s-a bazat pe geografie fizică, materia clasei a 9-a. Geografia fizică prezintă relieful, clima, hidrografia, vânturile și de asemenea față de celelalte clase la geografie. Pe clasa 9 avem și un număr mai mare de probleme. De exemplu, la proba scrisă, un subiect întreg a constatat a fost cuprins din 5 probleme de matematică, fizică. Proba practică tot în echipă? Nu, proba practică a fost individual. Am fost separați pe clase. Fiecare clasă a mers separat cu un profesor care ne-a prezentat materia noastră. Am fost duși în împrejurările Sibiului și ne-au fost prezentate obiective care urmau să ne folosească la proba practică scrisă din următoarea zi. Care a constat în întrebarea? Care a constatat în 5 exerciții și proba practică scrisă a ținut o oră unde a trebuit să punem în practică ce ne-au arătat cu o zi înainte. Ți s-a părut greu? Nu, deși se putea mai ușor, dar a fost acceptabilă. Asta te va ajuta să mergi mai departe pe viitor, nu? Da, sper din tot sufletul să mă ajute și mai mult. Adică sunt sigură că mă va ajuta, pentru că o experiență de acest gen nu are cum să nu te ajute sau să te schimbe. Le recomand colegilor tăi să participe?
Da, bineînțeles, le-am recomandat și când am ajuns și am aflat eu că am trecut, le-am zis că mergeți pentru că este o experiență pe care nu o veți uita și merită. Deci da, le recomand. Cum te-au ajutat profesorii, cadrele? Profesorii chiar m-au ajutat, au înțeles faptul că eu trebuie să mă pregătesc în prealabil în timp ce mă pregătesc pentru școală și au fost dornici să ajute, m-au scuzat de la ore, m-au lăsat să învăț și ei au avut o mare contribuție. Iar profesorul de specialitate? Domn profesor Radu Sighiartău, și domn profesor m-a ajutat foarte mult, mi-a dat materia din care trebuie să învăț, mi-a dat materiale, cărți, caiete de lucru și m-a pregătit și dânsul, iar în prealabil m-a pregătit și mama mea, postdoc Maria, acasă. Într-un cuvânt, te declar mulțumită. Da, mă declar foarte mulțumită de olimpiadă și eu zic că merită și toată lumea ar trebui să se ducă sau să încerce pentru că este o experiență minunată.